Universul la feminin. Universul la feminin. Bună ziua, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Universul la feminin. De data asta am schimbat două vorbe cu Alex înainte să intrăm în direct cu dumneavoastră și i-am spus că de multă vreme n-am fost noi doi singuri în contact cu dumneavoastră. De fapt, nici astăzi nu suntem singuri, pentru că vom avea un interviu foarte interesant despre care imediat vă voi spune câteva cuvinte. Dar mai întâi, haideți să facem o mică încadrare, să spunem, care să vă facă să înțelegeți pentru ce am ales acest subiect din nou și din nou, poate ca un leitmotiv a multor altor activități din viața mea. Aici este un element, să spunem, de constanță. Dar vroiam să vorbesc puțin despre context. Ieri a fost 6 iunie, s-au împlinit 77 de ani de la debarcarea din Normandia, pentru că atunci a fost momentul în care trupele aliate au început debarcarea pe coastele de vest ale Franței, cea mai mare invazie amfibie din istorie. Dintr-o știre pe care tocmai am aflat-o cu tristețe, dar cu bucuria de a fi mereu informată de trustul Anima News al prietenului nostru Nando Mario Varga, am aflat cu tristețe, pentru că de fiecare dată ne despărțim cu tristețe de câte un supraviețuitor al Holocaustului sau a celor care au contribuit la salvarea lagărilor naziste. De data aceasta a plecat dintre noi cel care s-a numit David Dushman, un rus de religie evreiască care a murit la München, în sudul Germaniei, unde locuia de mulți ani, iar în comunicatul de presă, președinta comunității evreilor din München spunea, printre altele, orice martor al acestei epoci care ne părăsește este o mare pierdere, dar să ne luăm rămas bun de la David Dushman este în mod particular dureros. El a contribuit la salvarea, a fost printre eliberatorii lagărului de concentrare de la Auschwitz și a salvat nenumărate vieți. Trebuie să știți, să vă amintesc din nou, noi am purtat multe asemenea discuții în cadrul temelor pe care le-am abordat, că trupele aliate la acel moment, care au contribuit la înfrângerea nazismului, au fost trupele americane, trupele rusești și celelalte trupe aliate. După acest, să spunem, introducere în context, aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre interviul pe care îl veți asculta în doar câteva momente. Dragi prieteni, astăzi veți asculta un interviu emoționant, luat de mine acum câteva zile, doamnei dr. Joëlle Delpech-Boursier, membru în comitetul director al Comitetului Internațional Dachau. Joëlle este o bună prietenă mea. Joëlle este fiica generalului André Delpech, personalitate marcantă a Europei, cel care a îndeplinit cu onoare funcția de președinte a Comitetului Internațional Dachau pentru multe decade. A avut o activitate prodigioasă în slujba păstrării memoriei camarazilor pierduți în timpul Holocaustului și a celor împreună cu care el a fost eliberat din lagărul nazist de la Dachau. Veți afla multe lucruri despre viața de după eliberare, veți afla puțin din parcursul pe care generalul Delpech l-a avut, el fiind de foarte tânăr în rezistența franceză, arestat de siguranța franceză, apoi cu un alt tren al morții, veți asculta, a fost trimis la Dachau. Iată un lagăr care era nu doar al unora sau altora, ci al tuturor celor care se opuneau nazismului și, desigur, a celor ajuns pe criterii etnice, așa cum a fost situația evreilor din Transilvania de Nord. Aș mai vrea să vă spun că Joëlle este o demnă urmașă a tatălui ei, este o foarte bună fiică, mama a 3 copii, bunica mai multor nepoți, medic cu o vastă activitate. În prezent vă spuneam că este membru în biroul director al Comitetului Internațional Dachau. Noi două avem, și se va vedea în cursul interviului, mai multe amintiri similare
ca fiice ale supraviețuitorilor lagărelor naziste. Avem amintiri din familiile noastre, avem explicația pentru care tații, părinții noștri, nu ne-au spus multă vreme despre ororile pe care le-au trăit și veți asculta în acest interviu, care este în limba franceză și pe care eu îl voi traduce, să spunem, așa cum facem în interviurile noastre, ca să vi le aducem cât mai aproape de înțeles. La finalul ediției veți asculta un cântec care ne emoționează și care le emoționa și pe generalul Delpeș. Este cântecul deportaților, Chant de Mare. În germană era Mursoldatenlied. Este cântecul soldaților de mlaștină. Vreau să vă spun că acest cântec a fost compus în 1933 de prizonieri comuniști din concentrarea și din taberele germane, cei care s-au opus nazismului. Iată germani care s-au opus nazismului în 1933. Este un cântec emoționant, a devenit de asemenea un cântec militar francez, cunoscut sub numele de Chant de Mare, cântecul laștinilor, și a fost cântat de-a lungul timpului de mai multe corale militare franceze. De asemenea, este cântecul parașutiștilor și chiar al legiunii franceze. Cred că am vorbit destul și am să rog pe dragul meu coleg Alex, care știu că este aici cu noi, să punem interviul. Până când Alex va pune acest interviu, aș vrea să vă mai spun că săptămâna viitoare planificăm o ediție cu tineret și pentru tineret și cu o echipă pe care nu vă divulg acum. Următoarele două ediții vor fi iarăși un interviu deosebit de interesant și complex despre muzica creată pentru martirii evrei de către compozitorul Șerban Nichifor, o distinsă personalitate. Veți asculta două ediții și cu muzica, desigur, care este cu totul și cu totul deosebită. Cred că am vorbit destul de această dată. Alex, ascultăm interviul și apoi revenim cu Chant de Mare. Qu'est-ce que tu te souviens par rapport à ce que ton père a vécu, à raconter des camps de Dachau? Petite fille, en fait, je n'ai pas très bien saisi les conditions de déportation de mon père parce qu'il nous en parlait pas. Je savais que mon père avait fait la guerre, j'en étais même très fière, hein, pour moi c'était un héros. Je sais qu'il avait été fait prisonnier, mais je ne savais pas dans quelles conditions. Et par contre, c'est vrai qu'enfant, et maintenant je m'en souviens après coup, papa avait des réflexions concernant la faim, concernant la tolérance, concernant l'écoute de chacun. Par exemple, une fois, j'ai un frère et une sœur, l'un de nous ne voulait pas manger, et il nous a dit écoute, je ne te souhaite pas de connaître la faim, parce que moi je l'ai connue et vraiment je ne te la souhaite pas. Ce sont des propos, enfants, on ne s'en rend pas très bien compte et on s'en rend compte après de ce que c'est. Je voulais traduire en général, car nous avons beaucoup d'amis qui connaissent la langue française, et après ça, on doit traduire en plus de détails. Joel spune că s-a vorbit puțin în copilăria ei timpurie, tatăl a vorbit puțin despre ceea ce a suferit în lagărul de la Dachau, unde a fost deportat în 1944 ca rezistent a regimului nazist. Știa din micile lucruri, din toleranța pe care tatăl o avea pentru cei cărora le era foame sau cei care erau în nevoie și când într-o zi fiul lui nu a mâncat mâncarea, i-a spus mănâncă pentru că nu știi ce înseamnă să suferi de foame, eu am știut și am văzut asta. Oui, alors on doit passer à la deuxième question, sujet, pas question. Quand vous a-t-il parlé pour la première fois et pourquoi ils n'ont pas parlé beaucoup de temps? Et ça, je me rapporte aussi à mon père. Deci am întrebat când a vorbit pentru prima oară tatăl ei despre ceea ce a suferit în lagărele naziste și de ce oare părinții noștri n-au vorbit multă vreme. Je t'écoute. Oui,
Je crois que, en effet, le point commun que l'on a tous, nous, les enfants déportés, c'est que nos parents ne nous en ont pas parlé. Et la première fois où moi j'ai entendu mon père parler de sa déportation, c'est le jour des 20 ans de mon frère. Moi, j'en avais 17. Et ce jour-là, mon père nous a dit, il était resté silencieux pendant tout le repas, et au dessert, il nous a dit, eh ben moi, je vais vous raconter mes 20 ans. Ce jour-là, j'avais décidé de ne pas travailler pour le Troisième Reich et j'ai passé ma journée aux toilettes. Je te laisse traduire, je continuerai. Merci beaucoup, cher ami. Pentru prima oară a auzit vorbindu-se despre această etapă a vieții tatălui ei la aniversarea a 20 de ani a fratelui, mai are o soră și un frate, și atunci s-a vorbit pentru prima oară despre acest subiect dureros și el a spus atunci că n-a acceptat să lucreze, să lupte pentru al treilea Reich. Da. Alors, cette fin de repas a duré 2 heures, 3 heures, où il nous a parlé de la résistance, le fait qu'il avait été arrêté en tant que résistant français. Il nous a raconté son arrestation, il nous a raconté ses journées dans les prisons françaises et surtout son voyage vers Dachau dans un train qui a été particulièrement meurtrier. Sur 2500 personnes, il y a eu plus de 1000 morts. Et son arrivée à Dachau, et son camp, sa vie au camp, et sa libération. Et ça a duré pendant 2-3 heures. Își amintește acest sfârșit de masă de prânz, când au vorbit peste 2-3 ore și el a povestit absolut tot, cum a fost membru al rezistenței franceze, cum a fost arestat și viața în închisorile din Franța, apoi acel tren care a fost un tren, iată încă un tren al morții, în care erau peste 2000 de oameni și foarte multă lume a murit din cei care erau în acel tren. A povestit și ce a trăit în lagăr și toată această istorie cumplită. Alors, nous, ces enfants, on a été très impressionnés. On a découvert un monde inimaginable et on avait du mal à réaliser que notre père avait vécu tout ça. Et pourtant, il racontait de manière très claire et sans plainte, de manière très factuelle. Je te laisse traduire. A povestit atunci cu fapte. Lor nu le venea să creadă că acest lucru a putut să fie trăit de tatăl lor, o asemenea dramă traumatizantă, dar a povestit cu detașare, cu elemente care prezentau realitatea prin care el a trecut atunci. Oui, merci beaucoup, Joël. Et après cela, il s'est refermé et nous, on n'a pas osé lui poser de questions parce qu'on avait beaucoup de pudeur. On voulait pas, on sentait qu'on allait réveiller quelque chose et on n'a pas osé. Donc ça a été aussi le silence après. După aceea a urmat o lungă tăcere. Tatăl s-a închis în el și n-a mai vorbit, iar ei au simțit un soi de pudoare și n-au mai îndrăznit să pună nicio întrebare, cei 3 copii. Et beaucoup plus tard, je devais avoir une quarantaine d'années, au moment où on s'est connus, Serena, au CID, il y a un étudiant à qui mon père avait parlé qui m'a dit, vous savez, votre père m'a raconté des choses qu'il ne vous racontera pas. Et moi, là, j'étais furieuse. Da, la un moment dat a întâlnit un student al tatălui ei care a spus, știi, tatăl tău are amintiri pe care nu vi le va împărtăși și vouă. Ea, când a auzit treaba asta, a fost de-a dreptul furioasă, adică de ce le-a împărtășit unui om din afara familiei și lor nu. Da. Alors, j'en ai parlé à mon père, je l'ai même grondé, je l'ai attrapé, et mon père n'a rien dit. Et un jour, 4 ans plus tard, j'étais témoin d'une interview qu'il donnait devant le Jourhaus de Dachau, devant la porte d'entrée de Dachau, où il y a marqué Arbeit macht frei. Et la directrice du mémorial qui l'interrogeait, qui était Barbara Distel, lui dit André, est-ce que vous allez écrire sur ce que vous avez vécu?
Je te laisse traduire et je raconterai la Foarte suite après. interesant. După încă 4 ani, iată, s-a întâmplat că erau la Dachau și îi se lua un interviu domnului general Derpeș în fața porții pe care este marcat libertate prin muncă, așa scrie acolo pe ladă pe porți, și Barbara Distel, o distinsă personalitate, îi lua un interviu și iată, l-a întrebat: ai de gând să scrii memoriile, ai de gând să scrii despre tot ceea ce ai trăit atunci? Et là, mon père lui a répondu la chose suivante. Il lui a dit, vous savez, il faut beaucoup d'amour et de courage pour écrire ce qu'on a vécu. Moi, j'admire mes camarades qui le font parce que les souvenirs reviennent, vous empêchent de dormir. Silence. Je sais que mes enfants me reprochent de ne pas leur parler. Silence. Mais on ne peut pas être fier d'avoir été un esclave. Je laisse traduire. Este impresionant ce a răspuns atunci tatăl ei și ea era de față. A spus că trebuie foarte multă dragoste și curaj ca să poți să vorbești despre aceste lucruri, că n-a putut să vorbească copiilor lui, pentru că nu este nicio mândrie să fie o perioadă în viața în care tu să te simți sclav, să nu mai fii liber. Nu este un lucru de mândrie pe care și-ar fi dorit să-l spună copiilor. Et là, j'ai compris. En fait, si je pense, hein, Serena, je t'associe, si nos pères ne nous parlaient pas, c'est parce que ils estimaient qu'ils n'avaient pas à parler pour nous protéger. Il fallait qu'ils nous protègent. C'était des pères, ils étaient exemplaires. Ils n'avaient pas à nous faire porter ce fardeau que eux portaient. Voilà, il fallait qu'ils nous protègent. Da. Faptul că n-au vorbit atât de multă vreme, și asta este valabil și pentru tatăl ei și pentru tatăl meu și pentru alți tați, a fost pentru că și-au dorit să ne protejeze, și-au dorit să fie protectorii copiilor și nici de cum să se vadă o asemenea traumă din trecut. Deci a fost din cauza faptului că au vrut să ne protejeze. Voilà. Moi, je crois aussi ça. J'en suis persuadée. Donc, j'ai regretté d'avoir grondé mon père. Da, de-abia atunci a început să-și înțeleagă tatăl. Da, sunt multe lucruri similare prin care noi am trecut. Il y a beaucoup de choses qui sont pareilles à nous deux, et pas seulement à nous deux, à beaucoup d'autres filles et fils des survivants. Et c'est la raison pour laquelle on a toujours plaisir, nous, à se retrouver dans nos réunions du comité international, parce que je crois qu'on a beaucoup de choses en commun, malgré la différence de religion, malgré la différence de pays, malgré beaucoup de choses. În pofida diferențelor de religie, de țară, de orice, faptul că avem aceste lucruri similare, le-am trăit în copilăriile noastre și în viețile noastre, ne dă bucuria de a ne întâlni la Dachau în fiecare an și de a fi împreună. Aceste lucruri ne-au adus împreună ca pe o mai mare familie. Da. Alors, si tu es d'accord, je peux aller à la suivante. Peu du monde connaît que dans les camps nazis étaient plusieurs catégories de détention, celle des juifs, mais aussi d'autres catégories d'opposants au régime nazi comme ton père. Autour de cet aspect, quelques mots que tu voulais partager avec nous. Oui. C'est vrai que je veux traduire la question. Okay. Et après ça, nous t'écoutons avec plaisir. Puțină lume cunoaște faptul că în lagărele naziste erau mai multe categorii de detenție, cele ale evreilor, dar și cele ale altor categorii de opozanți ai regimului nazist, din care făcea parte și tatăl ei. În jurul acestui subiect aș vrea câteva cuvinte. Maintenant, je t'écoute avec plaisir. Oui, oui, en effet, dans les camps, et en particulier à Dachau, qui est le premier camp qui a été construit en 1933, après l'arrivée démocratique d'Hitler en janvier, Dachau en mars. Ce camp, d'abord, ça a été surtout des opposants au nazisme. Et petit à petit, après, il y a eu les autres catégories, et en particulier
comme on disait à l'époque, pour raison raciale, les juifs, les tziganes, enfin, et toute une catégorie de prisonniers. Les résistants à Dachau ont été une grosse proportion, hein, une grosse proportion. Mais en fait, c'est pas très important ça. Et je vais expliquer pourquoi une fois que tu auras traduit. Merci, merci. Tu es très bon, très bon. J'aime prendre un interviu avec toi. E foarte ușor de luat un interviu cu Joel, ne și cunoaștem de multă vreme. A vrut să menționeze faptul pe care l-am mai discutat și în alte ediții ale emisiunii mele, că acest lagăr de la Dachau a fost înființat în 1933 din rațiuni de opozanță ai nazismului. Deci era firesc ca membrii rezistenței să fie printre primii care au intrat și în lagăre și atunci și după aceea. Au fost pe urmă categoriile care s-au adăugat în anii 43-44, care au fost pe motive religioase și etnice, evrei, țigani și alte categorii. Oui. Oui, parce que en fait, quand on entend nos anciens là, déportés, ils font pas cette distinction entre eux. Pour eux, on le sent, la souffrance de la déportation est la même. Et en fait, ils s'estiment, malgré les différences qu'ils ont entre eux, ils s'estiment camarades. Et d'ailleurs, ils s'appellent camarades. Entre eux, il n'y a pas de distinction, pourquoi tu es là, pourquoi tu n'es pas là. Enfin, voilà, cette souffrance, c'est ce qui les réunit. Et le deuxième point, dans l'héritage qu'ils nous laissent, moi je suis très surprise, et ça a été un peu ce que j'ai constaté quand je suis arrivée dans les associations, c'est quelle que soit leur nationalité, quelle que soit leur religion, quelles que soient leurs idées politiques, ils partagent des valeurs communes, et que nous devons transmettre. Et ces valeurs-là, elles sont basées évidemment sur l'humanisme. Et une des premières valeurs, et ça j'y insiste beaucoup parce qu'actuellement c'est remis en cause, c'est l'Europe. Tous, ils sont sortis européens. Sunt câteva aspecte pe care vrea să le spun. În primul rând că indiferent de țara de unde veneau, de religia pe care o aveau, de etnie, de orice alte considerente de grup, ei au împărțit durerea, au împărțit condițiile dure din lagărele de concentrare și se numeau și se numesc între ei tovarăși. Sunt camarazi de suferință. Continuă să se numească așa, așa s-au numit și atunci. Noi avem responsabilitatea de a transmite aceste lucruri. Iar al doilea aspect pe care vrea să-l menționeze, că indiferent de unde au venit în lagăre și unde au ajuns după ce au plecat, sigur, în țările lor înapoi, ei au ieșit din lagăre cetățeni ai Europei. Au ieșit membri cumva ai acestei familii regionale care este Europa și împărtășesc aceleași valori umaniste, mai ales într-o perioadă în care extremismul, iată, își ridică capul. Pour eux, ils sont sortis des camps. D'abord, l'Europe existait dans les camps, puisque à Dachau, il y a plus de 30 nationalités, essentiellement des nationalités européennes. Et eux, quand ils sont sortis dans les camps, pour eux, la paix passait par l'Europe. Pacea lor a trecut prin Europa. Ei erau acolo peste 30 de naționalități, de reprezentanți ai țărilor, deci ei erau înăuntru acolo închiși și ei erau Europa. Și când au ieșit de acolo, au ieșit în acest spirit de Europa, de împărțit valori comune umaniste. C'est très important ce que tu dis, je crois que pour tout le monde. Important à l'heure actuelle parce que, bon, vous le constatez en Roumanie comme en France, il y a quand même des idées nationalistes qui se développent et pour lequel moi je combats. On peut être patriote, on peut aimer son pays, mais aimer son pays ne veut pas dire qu'on n'aime pas aussi les autres pays. Or, les nationalistes, eux, ils restent
chez eux. Am vrut să las să spună această frază, să o asculte și prietenii noștri care, iată, ascultă direct în limba franceză. Este foarte frumos să-ți iubești țara, să fii patriot, dar este cu totul altceva să fii închistat în niște valori naționaliste care înseamnă a nu iubi alte țări. Deci noi trebuie să ne iubim țara, dar trebuie să acceptăm și să iubim alte țări. Face parte din valorile umaniste asta. Da, c'est très, très, très joli de t'écouter. Je m'excuse, je te dis avant que je ne parle tous les jours et alors c'est un peu... C'est bien, c'est parfait. C'est bien. Nous pouvons nous comprendre. Oui. C'est facile. Oui, il y a des petites pauses, je crois que c'est instable l'Internet un peu. J'espère que tout va être très bien jusqu'à la fin. Sunt puține oscilații de Internet. À un certain moment, vous êtes devenu membre de l'amicale française du camp de concentration Dachau et après, en 2002, comme nous avons déjà dit, membre du comité international de Dachau. De cette période, je voulais discuter la transition entre générations que vous avez déjà mentionné un tout petit peu ici. Et comment on va faire pour utiliser les meilleurs moyens de transmettre l'information, de transmettre la vérité. C'est ça, si tu veux nous partager quelques mots, mais premièrement, je peux traduire ce que je te demandais. La un anumit moment a devenit membru al amicalei franceze a lagărului de concentrare Dachau și apoi, în 2002, cum am menționat, am fost primite împreună în Comitetul Internațional Dachau. Din această întreagă perioadă aș vrea să discutăm puțin partea de tranziție între generații și mă gândesc nu numai la generația noastră, ci și a descendenților și apoi metodele care ar fi cele mai adecvate pentru comunicare. Je t'écoute. Oui, alors je voulais juste au départ parler d'une anecdote, comment je suis arrivée à l'Amicale française et au Comité international de Dachau. Alors un jour, je reçois un coup de téléphone de mon père qui me dit « Toutes mes félicitations ». Ah, je dis « Pourquoi ?» Ah ben voilà, tu es sur la liste pour être élu au conseil d'administration de l'Amicale française du camp de concentration de Dachau. Je dis « Ah bon ?» Et je n'ai pas osé lui dire non. Je te laisse traduire. Da, cum a intrat în amicală se numesc asociațiile naționale pe lagăre, de asta o numește amicala. A primit un telefon de la tatăl ei care i-a spus felicitări, tocmai ai fost numită în comitetul de conducere al amicalei franceze pentru lagărul Dachau și a rămas foarte mirată. De ce? Je te prie de continuer. Oui, donc je n'ai pas dit non, et j'étais évidemment contente d'être avec lui, parce qu'à ce moment-là, mon père était président de l'Amicale française et président du comité international. Et il voulait faire entrer les générations d'après pour continuer le travail de mémoire et le travail de vigilance, les deux travaux. Da, sunt două lucrări importante, cele de a păstra memoria, dar și cele de a fi vigilenți în ceea ce privește anume porniri extremiste care ar putea să apară de acum înainte. Și a fost sigur fericită că a fost primită în amicala franceză și că apoi în Comitetul Internațional Dachau, în care a intrat cu toată dorința de a lupta pentru aceste cauze umaniste. Il faut savoir que tous les déportés n'étaient pas d'accord parce qu'ils pensaient qu'il n'y avait qu'eux qui pouvaient raconter. Et mon père les a convaincus du contraire. Et je crois que maintenant, c'est quelque chose d'acquis. Moi, j'espère aussi. Oui. Ideea este că erau membri în amicala franceză la acel moment, suntem în momentul 2002, care considerau că numai supraviețuitorii trebuie să aibă o organizație a lor, dar să nu fie și urmașii care
să continue această activitate. Între timp însă oamenii s-au lămurit că trebuie să existe continuitate. Ouais. Et notre travail de la génération d'après, au départ, a été surtout de les écouter parler, de voir leurs travaux, de les entendre se parler entre eux. Moi, j'ai beaucoup appris quand ils se parlaient entre eux. Et c'est comme ça que petit à petit, je suis rentrée dans leur histoire et que j'ai compris leur histoire. Mais ça demandait du temps. Oui, c'est vrai. De même, ça a été de même de les écouter. Deci, primul lucru pe care l-a făcut și pe care și eu l-am făcut a fost să-i ascultăm vorbind între ei pe acești supraviețuitori. Amintirile lor, ceea ce erau împreună sau diferențiate între experiențele proprii sau comune și să învățăm din treaba asta, să învățăm să-i înțelegem, să învățăm întâi să-i ascultăm și apoi să-i înțelegem. Da. Oui. Alors, ils nous ont pas parlé directement, mais indirectement, par leurs conférences, par ce qui se disait entre eux. On a appris. Da, nu numai prin ceea ce vorbeau între ei, dar și prin conferințele la care ei mergeau și țineau prelegeri cu diverse ocazii și în felul acesta noi am ascultat și am învățat aceste lucruri. Voilà. Et je crois qu'ils attendent de nous qu'on porte les valeurs qu'ils ont toujours défendues, ces valeurs communes dont je parlais tout à l'heure. Et notre rôle maintenant, parce que nous aussi nous vieillissons, c'est le transmettre aux générations d'après. À partir de la... Da, crede că rolul nostru este să transmitem mai departe ceea ce am învățat de la ei, mai ales valorile pentru care ei unii au murit mai devreme sau mai târziu, dar au crezut în niște valori pe care noi le transmitem mai departe celor care urmează. Este rolul nostru. Alors, il est vrai que pour parler aux générations 70 ans, 80 ans après, ça va être compliqué. Mais je crois qu'on a quand même des outils, comme tu le disais, on a les vidéos, leurs vidéos, on a leurs témoignages, il y a plein de choses que l'on peut aborder. Et moi, j'ai très confiance dans ces jeunes générations parce que je crois qu'ils sont, sincèrement, je crois qu'ils sont intéressés. Da, și eu cred. Moi, je crois aussi, je t'ai répondu en roman. Da, întrebam și mi-a răspuns că mijloacele prin care transmitem generațiilor viitoare, sigur, la un asemenea, după 73 de ani ne apropiem, iată, de 80, este destul de greu și atunci și mijloacele trebuie adaptate societății în care trăim, să avem videouri, să avem mărturii concrete și să avem lucruri pe care ei să le poată percepe și duce mai departe. Voilà. Et nous devons rester vigilants quant à l'interprétation de l'histoire. Trebuie să rămânem vigilenți și atenți la pericolele interpretării istoriei. Istoria este așa cum a fost și nu putem să o interpretăm. Nous avons un grand devoir de vigilance. Da, avem o mare nevoie de vigilență, de grijă, de a sta tot timpul atent la ceea ce se întâmplă. Oui. Vous avez écrit un livre, Avoir 20 ans à Dachau, l'histoire de mon père, qui a reçu une mention, un prix, dans le cadre de l'écrit littéraire du Comité d'action de la résistance. Ça légitime que nous pouvons écrire à la place de nos pères. Et si tu me permets, je vais traduire ça et après j'attends quelques idées autour de cet livre. Ea a scris, Joel a scris o carte, Să ai 20 de ani la Dachau, istoria tatălui meu, care a primit o mențiune specială în cadrul lucrărilor literare ale Comitetului de Acțiune a Rezistenței, care este un comitet foarte important în Franța, pentru că legitimează și premiul ei legitimează că noi, generația a doua, putem să scriem în locul părinților noștri. Je t'écoute autour du livre. Oui. Alors, ce livre, je l'ai écrit quand j'ai compris que mon père n'écrirait pas.
au départ, je voulais l'écrire pour la famille. Et parce que aussi, moi, je sentais que j'allais oublier des choses. Donc, je voulais l'écrire pour la famille, pour que la famille connaisse l'histoire de leur grand-père, arrière-grand-père, enfin, etc. Je te laisse traduire. C'est très important. A scris această carte atunci când a înțeles că tatăl ei nu va scrie nimic legat de această epocă și a vorbit mai devreme și a spus pentru ce. Și vroia mai întâi să o scrie pentru familie, pentru nepoți, strănepoți, pentru urmași, pentru familie, ca să cunoască prin ce a trecut tatăl ei. Alors, j'ai commencé avec mon père, qui, je crois, était heureux que je le fasse. Mais avec ma vie professionnelle, ma vie familiale, les choses ont traîné. Mon père est décédé. Et là, je me suis dit, là, il faut que je termine ce livre. Enfin, il faut que je termine. J'avais un petit peu commencé. Et là, je dis, il faut vraiment que je le fasse, ce livre. Oh, mon Dieu, j'aime beaucoup ça. Da, spune că a început să scrie cartea cu tatăl ei, dar cu obligațiile profesionale de familie, cu tot ce a antrenat-o viața, între timp tatăl a plecat dintre noi, a rămas și atunci a rămas cartea așa cum o începuse și atunci a spus nu, trebuie să termin această carte, iar eu trebuie să învăț din aceste cărți. Alors, je l'ai écrit, réécrit, parce que, en fait, je me suis laissée prendre dans l'écriture et j'ai voulu raconter qu'est-ce que c'était qu'un camp de concentration nazi, expliquer de quoi l'homme est capable, d'expliquer l'organisation, de quoi est capable l'intelligence humaine au service de la mort, hein, décrire tous les aspects dirigés contre notre humanité, tout ce système qui était dirigé contre l'humanité, et à l'intérieur, l'histoire de mon père, pour faire une sorte de roman, voilà, quelque chose d'actif. Donc, l'histoire en général et à l'intérieur, l'histoire de mon père. Cartea este foarte interesantă și vă asigur pentru că am citit-o. Este vorba de istoria lagărelor de concentrare, organizarea lor, organizarea în serviciu morții pe care au făcut-o și în cadrul acestei descrieri de istorice a lagărelor, în interior era viața tatălui ei. Très interesant. Et le dernier chapitre s'appelle l'héritage. En fait, voilà, j'explique que maintenant, voilà les valeurs qu'il nous laisse. Donc, je cite ces valeurs et dire maintenant notre travail, c'est de continuer pour qu'il n'y ait le plus jamais ça. Ultimul capitol al cărții se numește Moștenirea și enumără valorile pe care ni le-au lăsat părinții noștri și pe care noi avem obligația să le ducem mai departe și iată pentru ce, care sunt valorile și pentru ce și care este rolul nostru. Voilà, et les retours du livre sont, enfin, je dois avouer que sont encore récemment, quelqu'un m'a écrit, quelqu'un qui travaille dans la communication, qui m'a dit, mais votre livre, pourtant je croyais connaître beaucoup de choses, mais m'a montré un versant de la déportation que je ne connaissais pas. Ecourile cărții continuă să fie, deși cartea a luat premiul în 2016, ecourile sunt pozitive și acum și tocmai a primit o scrisoare în care îi se spune că sunt aspecte despre lagăre pe care le-a descris cu atâta acuratețe încât respectiva persoană a spus nu mi le-aș fi imaginat și nici nu le știam. Voilà. Et je l'ai écrit vraiment pour les jeunes. C'est vraiment, je me suis mis dans la tête d'un jeune en disant il ne connaît rien, il faut que je lui explique qu'est-ce qui s'est passé, quoi. A scris cartea cu gândul la tineri și a scris-o cu gândul la tineri care nu cunosc această istorie pe limba lor ca să poată înțelege ce s-a întâmplat atunci acolo. Oui, très. Je pourrais en parler longtemps. Oui, je sais bien ça. Putem să vorbim foarte mult pentru că avem multe subiecte de vorbit. Mais j'ai encore deux petites questions et je te laisse à ta famille. Oui.
quelques mots du prix André Delpech et à qui a été-il décerné dès le début. Deci câteva cuvinte despre premiul Andrei Delpech care este dat în fiecare an și cam cui a fost decernat de la început și până acum. Je t'écoute. Oui, je dois avouer que je suis très émue parce que ce prix a été créé à la mort de mon père par le comité international. Donc évidemment, ça m'a touchée. Et il a été créé pour récompenser ceux qui défendent la mémoire du camp de Dachau. Et une des premières à recevoir, ça a été la chancelière allemande, Angela Merkel. Ce prix lui a été remis à Berlin pour la remercier d'être venue au camp de concentration de Dachau. Je crois que c'était en 2015 ou 2014 ou 2015. 14 ou 15. Ouais. Et en fait, c'était la première fois qu'un chancelier allemand venait au camp de concentration de Dachau. Acest premiu pe ea o emoționează în mod special pentru că la moartea tatălui ei, Comitetul Internațional a decis să se decerneze, să se înființeze și decerneze acest premiu personalităților care luptă pentru păstrarea valorilor umaniste, pentru cauze nobile și ne menționează faptul că i-a fost înmânat primul premiul Angelei Merkel, pentru că a fost primul cancelar german care a venit în lagărul de la Dachau, a venit și a stat alături de noi cândva, parcă 2014-2015. Oui. Voilà, donc il y en a eu d'autres depuis ont eu le prix. Hein. Da, au mai fost și alții după aceea, au fost cei care au avut merite deosebite în această continuitate, în această luptă de an cu an și în fiecare zi. Oui. La dernière, pour aujourd'hui, pour cette occasion, réflexion, je voulais te demander qu'est-ce que nous pourrons faire de plus pour stopper l'extrémisme, pour garder l'humanisme et les valeurs humanistes à l'intérieur de l'Europe et partout. Deci întrebarea mea este finală pentru acest interviu de astăzi, care ar fi ce am putea noi face mai mult să stopăm extremismul și să păstrăm valorile umaniste în care Europa a fost fondată. Ah oui, la question, la réponse à cette question n'est pas très facile parce que c'est vrai qu'actuellement on traverse des épisodes politiques difficiles et parfois je me dis mais qu'est-ce que feraient nos anciens à ce moment-là, quoi. Je crois qu'il ne faut pas hésiter à écrire. Ce que tu fais, Serena, c'est vraiment formidable. Il faut trouver sa place, s'exprimer et faire part de ce que nos anciens nous ont dit. Hein, faire part de leur souffrance. D'abord, c'était des gens engagés qui ont souffert, qui malgré cette souffrance ont toujours cru en l'homme, avec un grand H majuscule, et qui défendent des valeurs démocratiques, les valeurs humaines. Hein. Nous ne sommes pas des animaux, nous sommes des humains. Il faut qu'on reste dans cette ligne-là, et je crois que vis-à-vis de nos anciens, vis-à-vis de ce que toi, moi, nous avons vu de nos pères, nous devons continuer. Même si c'est parfois un combat difficile, bah, il faut le mener. Et sincèrement, il faut que nos jeunes soient éduqués et informés. Et il faut que dans les écoles, cette histoire quand même exceptionnelle de notre humanité, enfin que le XXe siècle a été terrible pour ça, il faut que cela soit enseigné. Et il faut que les professeurs s'aident des associations comme les nôtres pour éduquer nos enfants. Ça passe par l'éducation. Oui.
Je vais traduire avec l'espoir qu'il y a beaucoup de monde que peut comprendre, car tes mots sont spécial în français. Aș vrea să traduc aceste frumoase idei. Sigur, vorbim despre un umanism. De multe ori ne întrebăm ce ar face părinții noștri dacă ar fi acum aici, în locul nostru. Fără îndoială, trebuie să apărăm valorile umaniste în care am fost crescute, să creștem copiii în aceleași valori, să aibă această istorie corectă și curată pe care să o poată învăța în școli, fără interpretări. Și spune că, desigur, contextul politic este dificil, dar noi continuăm să rămânem vigilenți la aspectele care, sigur, depășesc măsura și să acționăm atunci când trebuie. Très intéressant cette discussion. Je te remercie. Oui. Vraiment contente d'échanger avec toi sur ce sujet, parce que je sais qu'on a beaucoup de points communs. Știe că avem multe puncte comune și spuneam mai devreme că știe că scriu foarte mult în domeniul ăsta și că asta trebuie să facem, să scriem. Joel scrie, eu scriu, avem instrumentele noastre și comunicarea noastră credem că este corectă și bună. Je te remercie mille fois. Et je t'attends une autre fois pour discuter des choses plus faciles, plus légères. Aștept cu altă ocazie să vorbim lucruri mai ușoare, mai facile despre familie, despre alte lucruri. Je te souhaite bonne santé et à bientôt. Et merci Serena pour tout ce que tu fais. Merci à toi aussi. À bientôt. À bientôt.
Aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii Universul la Feminin, realizator Serena Adler. Până data viitoare, când vă așteptăm la o nouă ediție foarte interesantă, Serena Adler și Alex Brucker vă spun la revedere, toate cele bune și ne reauzim! Rasongonech rason Gonech ולשמו הללי אהוואי זדים הליסוני ורבו סוטני זדים הליסוני ורבו סוטני אהוואי עושם עלותוני בוער אופלי עושם עלותוני בוער אופלי תרדם לכו נגרו לישוך מרו תרם לכו נגרו לישוך מרו אמי מחוארו ועתולי אמי מחוארו ועתולי ג'ליל מספונך למאווה ספונך ראשי מחנך ג'ליל מספונך למאווה ספונך ראשי מחנך ועשי רסון גונך רסון גונך ולשמו הללי אהוואי Odaleli konani surpali Odaleli konani surpali Uyishma gali Uyafig mamlali Uyishma gali Uyafig mamlali